Hai să le faceți astăzi la un nou vlog, bă băieții. Astăzi, bă băieții, stați puțin ca să dau muzica. Să o dau o muzicuță pe fundal. Așa, bă băieții, stați. Astăzi dăm note la... Stați, nu. Așa. Astăzi dăm note la rank, la top 10 regional, la bără și la top 10. O, le bălăm și de mine, să vină pe ăla. Nu curce, da. Stai, nu fac așa. Bă, vedeți că merge. Strică și strică pe ăla, strică pe când la mine, chiar, da. Dau un 8, că spun asta chiar, da. Level 77, avem Turcia. Merge pe albastru, dar știi să strică petul ăla, băi. Dau un 7, se potrivește. Un Flora. Alban. Am pe român. Ce fac? Nu te dat. Nu, fără că da, bă. Baby cu alb și albastru. Ce asta făcut? Un 8 se potrivește tot ce avem. Bună ce face asta, că tot funcția nu face. Hai să vedem. German, ridică. Hai să vedem. O, vedeți că merge. Nu-mi zăia strică. Bă, îmi place ăla. Rămân, nu? Da, eu nu cred că. Da, nu știu, de pe când. Îi dau un 8. Hai să vedem. Level 78. Am murit. Bă, nu prea merge. Ce de cât? 7. Top 5. Da. Yummy! Tocmai ai auzit sunetul unui croissant 7 Days. Fost și aerat, cu inimă cremoasă și delicioasă cu cacao. 7 Days, încearcă-l și tu! 8. Alban. Bă, omule, dar nu știu. Avem, mă. Dar nu știu că avem. Nu vă
Hai să vedem. Ai făcut de râs, ai trecat toată Angelica lui omule. Mă gândești. Sper că nu. Bă. O să postez un videoclip după acesta mâine când o să arăt pe la bine. Hai, la ce să ne fac? 8, 10, hai să vedem. Hai să vedem. Să-i dau un spațiu, la asta nu e. Dacă se sunt dintre voi mă scuzați de voi. Bă, dar cine bă mă dă pe voi făcut cu spațiu? Fratele meu, dacă stai de la să începem muzica. Da, nu înțeleg. Da. Are level. Asta sigur se poate face. Da. I came, I saw, I conquered. Asta mă așa. Bă, lu ăsta. Având în vedere. Că nu se potrivește nimic. No, don't try. It's been a secret for the longest time. Dacă te-ți voi, mă scuzați. I don't hide. Been running from it for the longest time. So many mornings I woke up confused. Nu că mergi bine rău pentru faptul că nu schimbi ăsta mergi. Emotions are naked, they're taking me out of my mind. Right now I'm shameless. Păi nu să mă pun nouă. Știu că n-are mult de teren, dar merge, schinuie și becherău ești. Cere și apa, dacă stai Ronaldo, moare. Ia. Bă. Ăsta are ce. Sezonul ăsta de build, nu știu ce sezon e, că nu ți arăt. Dă-i dau un nouă. Nu, deci ce nouă mă, 7. M-am încurcat, adică, bă, prădeați n-ai bătut de bine în comentarii, nouă la schimbul ăla. Mamă, gol 1. Gol 1. Aici și îi dau un Lori, e român? Oh, nu, bănuț, îi dau un nou. Nu dau, oricum e. 2, locul 2 asta. Mamă, hai. Ce schine este în casa durat. Barbă la femeie, mâncați. Mă, barbă la femeie, mă. 7. E locul ăsta. Ce e lilul ăsta?
Așa, bă, mă, cam așa. Turc, acum e turc. Bă, poate să poate, îmi dau da. Bă, băieți. Am dat, că o să-mi fac și prezent. Dar nu azi. Astăzi, e bine. Mâine o să facem prezentare la pod. Sâmbătă, să apară, adică mâine. O să revenim și cu încheiere. Nu închidem, acum nu să revenim și cu încheiere. Da, bă, băieți, cam atât a fost cu acest videoclip. Dacă vreți să vă jucați cu mine, puneți aici pauză și copiați-o. Am făcut level 34. Când am făcut level 34? Am făcut, da. Copiați aici ID-ul și eu sunt activ, numai că contul acesta a fost inactiv, cred că o lună și jumătate. Deci, da, bă, băieți, uitați aici, copiați ID-ul. O să stai până la 12 minute. Build-ul ăsta, nu știu, hai să știu el. Că nu... O să vezi, pentru că nu e nimeni pe activ. Deci, poți să-mi caut aici în el. Hai să găsesc aici, hai, mai stăm un pic să găsesc. Ăla ăsta clar. Nici nu știu. Nici nu știu. Nici nu știu. Ăsta e. Nu. Hai, mă, hai. Roman și ce scriem acolo? N-am înțeles ce scrie, da. Bă, ce? Ăsta e și mai înalt. Mă, nu știu. Zero toată lumea. Bă, băieții, cam atât a fost cu acest videoclip. E tot.